Salutare, dragii mei, și la mulți ani! Mă bucur foarte tare să vă revăd și în acest nou an. Sper să aveți un an fericit și plin de plante, evident. Începem acest nou an cu această plantă foarte, foarte faină care se găsește cam peste tot în această perioadă și tocmai de aceea am decis să fac și eu un clip, și anume crinul păcii sau latinesc Spathiphyllum. Această plantă este foarte ușor de îngrijit. Eu o am de ani de zile și am zis că hai să fac și eu un clip, dacă este peste tot, să vă explic exact ce să faceți și să vă spun exact greșelile pe care le-am făcut eu în creșterea acestei plante. Înainte să vă explic exact cam tot ce știu eu despre această plantă, vreau să vă spun exact de unde provine această plantă. Și anume, ea provine din America Centrală și America de Sud. Ce înseamnă asta? Că este o plantă de interior, evident, nu putem să o lăsăm afară din cauza că îngheață și mai o chestie, din cauza că nu-i place foarte mult soarele. Această plantă crește la umbra copacilor, prin junglă, prin Amazonia, dacă în America de Sud vă dați seama pe acolo, și ea stă la baza pomilor sau pe lângă râuri. Am văzut și am citit și eu despre această plantă că înflorește extraordinar de mult și frumos pe lângă aceste râuri. Este o priveliște minunată, puteți să vă uitați să găsiți clipuri cu ele pe Google. Foarte, foarte fain arată. Dar cum le îngrijim noi, cel puțin în România sau la interior, având în vedere că noi avem o climă total și deosebită de aceea de acolo și că, bineînțeles, trebuie să le creștem la ghiveci. Și putem să începem exact cu substratul. Substratul la această plantă eu nu îl consider unul deosebit față de celelalte plante pe care le am eu în casă. Și anume, simplu, niște turbă, niște compost și niște perlit pentru aerisit. Aici poate să varieze foarte interesant și foarte ușor de la cum aveți voi chef să vă puneți substratul, cum să-l faceți un mix. Puteți să folosiți și pământ universal din comerț, din cauza că acela majoritatea este turbă prelucrată. Dar eu, pe lângă acea turbă prelucrată, aș adăuga turbă simplă, turbă normală, ca să aerisească foarte bine pământul și a pune perlit înăuntru. Eu la absolut toate plantele pun perlit. Și de ce? Din cauza că este nevoie de aerisire. Deși această plantă, și acum trecem la udare, preferă solul să fie constant umed tot timpul, nu-i place să băltească apa. Și din cauza faptului că noi o creștem la ghiveci și nu are același mediu ca și în jungla aceea amazoniană unde pământul se scurge, este un pământ foarte bogat din cauza frunzelor care pică și formează un compost. Acela reține foarte bine apa, dar nu se mocirlește. Și atunci eu vă recomand să puneți într-adevăr perlit în orice amestec pe care îl cumpărați de la magazine pentru o aerisire foarte bună. Și acum trecem la chestia cu udarea. Eu vă spun sincer că udarea la această plantă este foarte simplă. În cazul în care uitați să o udați, planta o să vă spună de ce. Din cauza că se ofilește, se lasă frunzele pur și simplu și o să vă anunțe. În același timp puteți să o udați probabil undeva la o săptămână, poate chiar mai repede în timpul verii, iar pe timpul iernii probabil odată la o săptămână jumate, două. Dar eu vă spun sincer, de foarte multe ori, din cauza că mi-e frică să nu o ud prea mult, fiindcă aici urmează să vorbim din cauza faptului că aceste plante mor din cauza că sunt înnecate în apă. Nu numai acestea, majoritatea plantelor noi tindem să le udăm prea mult, în exces, din cauza că vrem să avem grijă de ele, ne plac atât de mult și din cauza asta le udăm foarte mult și mor. Așa că eu de foarte multe ori aștept până se usucă pământul la suprafață, bag degetul pe aici și îmi cam dau seama care este treaba și atunci îi pun o udeală. Dar să știți că la un moment dat o să vă dați seama de greutatea ghivecelor în momentul în care îl luați în mână. Și vă dați seama cât este de ușor în momentul în care este umed sau ud și în momentul în care este uscat. Deci cel mai bun lucru, și dacă într-adevăr nu aveți timp să vă luați să cântăriți ghiveciul, așteptați să se ofilească frunzele, să se lase un pic și udați-l. Nu o să aibă nimica, el o să-și vină foarte, foarte, foarte repede. După cum vedeți, sunt mai multe tipuri de Spathiphyllum, de crinul păcii. Acesta este un soi cu frunzele mai mici. Dacă vă vine să credeți, această plantă eu am luat-o acum o lună de zile de la Glissando, ghiciți, la prețul de 1 leu. Am luat aceasta și cu încă 2 plante. Eram cu mama mea acolo și am cumpărat 3 de toate. O să pun o poză aici, să vedeți cum arată și cele de la mama mea, că le-am lăsat exact cu același substrat.
Mama mea are condiții mult mai bune acasă la ea pe balcon acolo. Eu aici nu am. Deci mie mi se pare că acele plante pe care le-am dat mamei mele s-au dezvoltat mult mai frumos decât acestea, deși este același substrat, ca să vedeți exact ce mult contează condițiile. În ceea ce privește condițiile de lumină, aici e una din marile probleme. De ce? Din cauza că majoritatea plantelor la ele se întâmplă chestia asta. Apropo, nu faceți ca mine, nu le puneți într-o chestie de genul ăsta. De ce? Din cauza că nu se va aerisi aici jos. Nu le place la plante, dar eu am și pe cineva în casă, adică soția, care mi le pune în astea din cauza că arată mai frumos. Dar trebuie să aveți foarte mare grijă. Am pus un ghiveș destul de înalt, unde jos aici să aibă aer. Dacă îl pun aici, nu se aerisește jos și se poate să, bineînțeles, facă tot felul de fungii. Nu recomand așa ceva. Dacă aveți un ghiveci frumos cu găuri, puneți-l direct în acela, ok? Bun, vorbeam despre lumină. În ceea ce privește lumina, această plantă, la manual spune că nu tolerează soarele și că îi arde frunzele. Eu vă spun sincer, a mea stă și jumătate de zi în soare și nu am avut probleme cu arsul frunzelor. Singura problemă pe care eu o consider că este de la soare sunt aceste vârfuri, și o să vă arăt acum, care poate pe aici, aceasta, dar nu am decât la aceasta. După cum vedeți, la restul, aici un pic. Deci aș putea, într-adevăr, să vă spun că eu am crescut această plantă și la lumină mai puternică, dar și la lumină aproape și la lumină foarte puțină. Am pus-o într-un colț în care are lumină, dar nu lumină directă de la soare. Și să știți că cresc la fel de bine și acolo. Cred că e o chestie de adaptabilitate a plantei. Dacă planta o puneți puțin câte puțin la soare, într-adevăr, dacă o scoateți afară, probabil la lumina soarelui de vară, cu siguranță se va arde. Ok? Deci asta cu siguranță. Dar în geam, dacă prinde un pic de soare din când în când, nu cred că este o mare tragedie. Dar ceea ce o face pe ea foarte versatilă ca și plantă și foarte ușor de crescut este că puteți să o puneți și în locuri unde nu are foarte multă lumină. Acum, ideal ar fi, și eu am avut cel mai mare succes cu planta să crească atât de mare și atât de frumos, în momentul în care bate soarele și planta este jos. Are lumină foarte multă, dar este sub geam. Și acea lumină vine direct acolo. Și vă spun sincer că am avut la soția la lucru o plantă de aceasta, un crinul păcii foarte mare, imensă a fost acolo. Și ani de zile a dus-o foarte bine, a și înflorit, arată foarte, foarte bine. Okay? Deci cam asta e treaba cu lumina. Din punctul meu de vedere, puteți să o puneți, dacă prinde un pic de lumină dimineața sau un pic de lumină seara, nu cred că este o tragedie, dar în același timp vă puteți bucura și de ea la lumină mai puțină. Ok? Ca și dăunători. Nu știu să aibă vreun dăunător. Nu am avut niciodată un dăunător. Ce pot să vă spun este că această plantă preferă să pulverizați pe frunzele ei, să-i ștergeți frunzele de praf. Apreciază foarte mult și un lucru foarte, foarte important despre această plantă este că filtrează foarte bine aerul din casă. Pe lângă limba soacrei, care știți că am un clip, o să-l pun în descriere, crinul păcii este una din plantele care filtrează foarte bine aerul din casă. Așa că vă recomand cu tot dragul. Ok? Bun. Ce vreau eu să vă mai arăt? Un lucru, o greșeală pe care eu am făcut-o și pe care nu o recomand, nu numai la crinul păcii, dar la foarte multe plante de interior. Și anume să aveți grijă când îi schimbați ghiveciul, să nu schimbați ghiveciul de aici la ghivece foarte mare. Și să vă arăt ce am pățit eu. Acest crin al păcii era foarte mare și arăta foarte bine. Era cam ca acesta, da? Și l-am pus într-un ghiveci foarte mare în casă. Ce s-a întâmplat? Din cauza faptului că am udat-o, pământul de acolo se usucă mult mai greu decât dacă aș fi mutat-o într-un ghiveci mai mic. Așa că dacă aveți o plantă de genul ăsta, vă recomand să o puneți într-un ghiveci nu mai mare decât acesta. Este o greșeală pe care o facem foarte mulți din noi
și foarte multe plante, inclusiv lavanda. Nu le puneți în ghivece mari dacă sunt așa micuțe. Noi suntem obișnuiți să udăm. Avem un program la udat planta asta. De exemplu, eu o ud o dată pe săptămână. În momentul în care o pun într-un ghiveci mai mare, unde este mai mult pământ, și o ud în continuu o dată la săptămână, apa de acolo nu se evaporă, planta nu-și trage atât de mult cât credem noi și mergem și udăm, și udăm, și udăm. Și ce se întâmplă? Planta răspunde și începe să se usuce. Exact același lucru l-am pățit eu cu această plantă. Și mi-am dat seama abia când a ajuns într-un ultim hal. Am zis că ok, ceva nu e în ordine, din cauza că planta a fost foarte faină, a fost exact ca și aceasta. Am pus-o în ghiveciul mare, am udat-o și la un moment dat am văzut că încep să se usuce frunzele, inclusiv cele noi care apăreau. Ok, mi-am dat seama de acest lucru, am luat-o, am scos-o afară, am pus-o într-un ghiveci mai mic din cauza că aici are deja foarte multe rădăcini și, din câte se observă, noile frunzulițe, ia uitați-vă, sunt mari și arată foarte bine. În schimb, uite, cele vechi s-au măcinat și asta nu este de la soare din cauza că această plantă nu stă deloc la soare. Uitați-vă, noile frunzulițe arată foarte bine, cele vechi, deci această uscăciune la margine nu apare numai de la soare. Poate apărea și de la prea multă apă sau prea mult îngrășământ. Ca și fertilizare, eu vă recomand să o fertilizați în timpul verii, o dată la 2 săptămâni, cu orice îngrășământ chimic, dacă vreți. Iar dacă folosiți îngrășământ organic, puteți să folosiți acest îngrășământ probabil pe tot parcursul anului. Eu undeva la 2-3 săptămâni îi folosesc un îngrășământ lichid, organic, nu știu, orice, mergeți la Dedeman sau la Hornbach, orice luați. În schimb, eu ce fac într-adevăr, nu folosesc apa de la robinet nici la această plantă. Această plantă poate să răspundă negativ la apa de la robinet. Am citit că clorul din apa de la robinet poate să o afecteze, așa că, după cum știți, eu am un acvariu în casă, o ud cu apa din acvariu și în acea apă pun un îngrășământ lichid. Eu cam în fiecare săptămână schimb 15-20 de litri din acvariul meu și cam toate plantele din casă de la mine le ud cu apa din acvariu. Știu că nu aveți cu toții, puteți să adunați apă de ploaie, puteți să folosiți și apa de la robinet, dar să o lăsați să stea undeva și să o folosiți după 2-3 zile. Cam așa se spune că iasă clorul, nu vă spun sigur din cauza că nu am participat la vreun studiu, dar așa făceam de când eram copii, inclusiv la acvarii, întotdeauna așa făceam. Luam apa de la robinet, o puneam într-un butoi mare și așteptam 2-3 zile, puneam niște bolborositoare înăuntru, se numeau piatră de aer, puneam o pompă și clorul teoretic ieșea în 2 zile. Asta este o tradiție, nu știu sigur, dar puteți să încercați. De aceea eu vă spun că nu recomand apa direct de la robinet, dar dacă nu aveți altă sursă, e ok. Acum probabil că nu va fi o tragedie. Vedeți exact cum se comportă planta. Ca și înmulțit. De înmulțit se înmulțește foarte ușor, prin separare. Eu vă spun că la această plantă, cred că undeva aș putea să mă uit pe aici și să văd. Ia să vedem. Chiar așa. Deci aici am niște puiuți și puteți să-i scoateți afară. Ia uite. Așa. După cum vedeți, cam așa. După cum vedeți aici, acest puiuț are o rădăcină. Așa se înmulțește crinul păcii. Îl luați, îl puneți într-un substrat undeva și aveți încă o plântuță nouă. Bun, după cum vă spuneam ca dăunători, n-am prins nimica. Cred că am cam spus tot ce am știut eu de spus. Apropo, florile. De înflorit, mie îmi înflorește o dată sau de 2 ori pe an și îmi înflorește de obicei în perioada ianuarie-februarie, cam probabil în momentul în care începe să crească ziua. Noi avem solstițiu în 21 decembrie sau 22-21 decembrie, este cea mai lungă noapte din an și apoi începe să crească ziua și planta probabil că își dă seama că are mult mai multă lumină prin ianuarie-februarie și începe să înflorească, face câteva floricele ca și cala. De fapt noi așa le ziceam cale pe vremuri, da, chiar așa, la crinul păcii le ziceam
un fel de cale, dar nu e cală. O să vă pun o poză cu florile, foarte frumoase florile care țin undeva aproximativ o lună de zile. Nu știu să vă spun exact ceea ce ați putea să faceți să înflorească mai des. Probabil că are și ea un ciclu prin care înflorește în mod normal, ok? Bun, dacă aveți întrebări legate de această plantă, vă rog frumos să îmi scrieți în secțiunea de comentarii. Dacă vă place clipul și este informativ, dați un like, share la prieteni, dați un subscribe la canal la început de an. Și da, vă mulțumesc frumos că v-ați uitat la acest clip. Până data viitoare, să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine! Un an nou fericit!